La jumătatea anilor 70 eram student la Institutul de Artă Teatrală și Cinematografică, îmi plăcea fotografia și îl cunoșteam pe domnul Eugen Iarovici. Eugen Iarovici era un nume important în fotografia românească, un tip senzațional despre care cred că voi vorbi vreodată. El era prieten cu un pictor senzațional pe numele lui George Ștefănescu. Și zice domnul Iarovici într-o zi: hai să-ți fac cunoștință cu domnul George Ștefănescu. Și știi ceva? Are și el un băiat care se ocupă de fotografie. Poate găsiți vreun subiect să discutați. Și așa l-am cunoscut pe Radu Ștefănescu, băiatul lui George Ștefănescu, un om cu care am legat o prietenie care ține și acum. Țiu minte și acum ziua de primăvară când am ajuns la atelierul domnului George Ștefănescu. În primul rând că m-a frapat faptul că zâmbea extraordinar și serafic. M-a frapat cât de deschis putea să fie. M-au frapat în primul rând lucrările lui. Nu știam cum să le așez, îmi plăceau foarte, foarte, foarte mult, păreau și clasice, dar și foarte, foarte moderne. Aveau o culoare care pur și simplu mă lăsa fără respirație. Modalitatea lui de a picta era iarăși ieșită din comun. N-avea treabă, ploua, nu ploua, viscolea, nu viscolea. El dimineața se ducea la atelier, își prepara pe șevalet tot ce avea nevoie, picta câteva ore. În timpul ăsta sunau la telefon tot felul de prieteni, veneau tot felul de prieteni, el picta. Venea lumea, pleca lumea, el cu șevaletul în mână își urmărea ideea. Asta mi-a plăcut foarte mult. I-am făcut niște fotografii și pe acea vreme. M-am împrietenit cu Radu. Radu s-a făcut arhitect. Picta și el cutremurător de frumos, după părerea mea, dar n-a avut curajul să se apuce de calea tatălui său. Așa că domnul George Ștefănescu rămâne până acum în domeniu singurul care a îmbrățișat această extraordinară vocație de pictură. Poate l-apucă și pe Radu, vom vedea. Știu că făcea niște picturi senzaționale, picturi uluitoare. Vedem aici opera ușor amestecată a domnului George Ștefănescu, care a avut o viață de roman, o viață de... ce pot să spun? În afara faptului că a început să picteze înainte de război, a avut nenorocul să meargă la război, în cel de-al doilea război mondial, și din păcate a avut scenă de luptă cutremurătoare în care calul cu care mergea a călcat pe o mină și el a fost îngropat practic de pământul din acea explozie. 10 ani de zile a fost rănit, bolnav, a avut probleme de echilibru, de vedere, coșmaruri, 10 ani care l-au marcat fundamental, dar care, după părerea mea, își lasă o mică amprentă în opera pe care o face. Toate lucrările sale sunt lucrări eminamente serioase și eminamente, așa văd eu lucrurile, nu extrem de vesele. A fost un om serios. Deși zâmbea tot timpul, zâmbea extraordinar de deschis și de sincer, nu avea o manieră de a picta foarte optimistă, ca să spun așa. Însă picturile îmi plac foarte mult și mă lovesc practic în plex, din toate punctele de vedere. Eram foarte interesat cum rezolvă el prezența la obligatoriile saloane de pictură, unde trebuia să îl saluți pe Ceașcă și pe Elena.
El rezolva foarte simplu, avea niște tablouri care înfățișau de fapt învierea și cărora le spunea zburători. Și cu titlul de zburător 1, zburător 2, zburător 3, i-a păcălit pe toți, a participat și la saloane și a făcut ce a vrut de fapt. Chestia cu zburătorii mi-a plăcut foarte tare. O mai făceau și alții, dar maniera în care a făcut-o George Ștefănescu mi s-a părut ieșită din comun. Ce văd eu în imaginea domnului Ștefănescu este și o incantație teatrală. El a lucrat foarte mult în teatru, a fost un scenograf vestit câțiva ani de zile când a făcut acest lucru și lucrul acesta îl vedem. Sunt ca niște scenografii multe dintre imaginile pe care le-a făcut. De băiatul lui, de Radu Ștefănescu, mă leagă 1.000.000 de amintiri. Am fost împreună la cutremur, am fost împreună să facem fotografii la cutremur, am fost împreună să facem fotografii când Ceaușescu dărâma biserici și era o tragedie prin țară. Am făcut drumuri împreună. Era un om, este un om senzațional și era însă mult mai revoluționar decât George Ștefănescu, în sensul că el nu suporta. Și pentru că nu suporta, a plecat din țară. Încă de pe vremea lui Ceaușescu, el a plecat din țară să-și facă viața, așa cum voia el. Domnul George Ștefănescu și-a continuat lucrarea pe pământul acesta, pictând în fiecare zi lucruri senzaționale. Pe urmă, Radul l-a luat la el în Germania și domnul George Ștefănescu a pictat până la adânci bătrâneți, fericit și neschimbat. A fost o traiectorie de poveste, o traiectorie care mă impresionează foarte, foarte, foarte mult. Radu, plecând din țară la sfârșitul anilor 80, a lăsat aici tot. Casă, masă, mașină, tot. Atunci l-am cunoscut mai bine pe domnul Ștefănescu, pentru că am mers de mai multe ori pe la domnia sa, pe domnul George Ștefănescu, și m-a frapat ceea ce nu văzusem înainte. Dragostea lui și fundamentala atracție față de soția sa, care era practic un stâlp al familiei și care era elementul în jurul căruia gravita și el. Într-o dupămasă, țin minte că avea o Dacie. Am fost la Mogoșoaia cu Dacia lor, ca să se mai încarce acumulatorul. Era un apus de soare. Domnul s-a apucat să facă niște schițe și doamna Ștefănescu mi-a povestit din tinerețea lui și din anii pe care nu îi cunoșteam. Ce viață! Dar în afară de asta, ce iubire era între ei! Nu am văzut decât de foarte puține ori așa ceva. O iubire de dincolo de respect, dincolo de un sentiment de comuniune fundamentală, ceva unic. Ea îl vedea ca un mare artist, ușor de înțeles ceea ce și era, el o vedea ca steaua vieții lui. Mi s-a părut o senzațională poveste de dragoste. La el, la atelier, se putea bea o cafea extraordinară. Eu n-am reușit să duc cu domnul George Ștefănescu nicio discuție. Veneam montat firar mama lor a dracu, el nu avea o părere, nu era ecou la ceea ce spuneam eu, în sensul că el picta.
îl interesa ce se întâmplă. Nu pot să spui că nu îl interesa ce se întâmplă, dar părea mai degrabă pătruns de ceea ce face decât de ceea ce se întâmplă în jur. Și acum asta mi se pare cu atât mai remarcabil. Mi-a povestit odată cum în anii 1936 sau 37 a terminat armata și s-a angajat la o întreprindere de construcții unde era un director, un anume necunoscut, Liviu Ciulei. Senzațional cum se adună spiritele. La sfârșitul anilor 50 o cunoaște pe Lucia Sturza Bulandra, care îl roagă să facă scenografia unei piese de teatru. Și așa începe o altă epocă în viața lui George Ștefănescu. A cunoscut niște oameni senzaționali și el nu a făcut, cred, decât să distileze energia, forța, voința și puterea creativă a celor din jurul lui care i-au dat această energie. Eu așa cred. Vom mai vorbi despre George Ștefănescu. Radu Ștefănescu, care a pregătit aceste minunate lucrări pentru ca să le putem vedea împreună cu mine, vă mulțumim enorm că ați stat împreună cu noi și vă invităm la următoarele materiale.